Oglinda. Când misterul din atom crea drum de eră nouă, iată, poposi un om cu însușiri fenomenale. N-are țară, nici credință și lipsit de ideal. El, în toate ce susține, e fondat doar pe real. Povestește că într-o zi îi fu prinsă întreaga ființă într-o liniște deplină, fără scop, fără tendință. Bucuria explozivă ce-o simți în clipa aceea o cuprinse într-o misivă. Înțeleg eliberarea. Și, de atunci, vorbește într-una și-și luminează cărarea. Nu se crede filosof, maestru, învățător, ci numai un bun prieten, prin îndemn sfătuitor, de a ne urmări intens în oglinda ce oferă. Smerit și îngăduitor, prin îndemnul său constant, demonstrează în chip expres că privitul e important. Când e fără năzuință sau anume așteptare, astfel, adevărul vine fără nicio căutare. Cunoașterea cea de sine, a structurii încătușate, numai astfel se obține, prin acum și dintr-o dată și cu fie ce trăire, ego-ul mai zdruncinat, punând astfel temelia omului iluminat. Munca aprigă se cere, cu atenția însoțită, mereu conștientizată, gândirea cea nărăvită. Vidul psihic sau tăcerea prefac ființa în puritate. Asta ne îndeamnă amicul, de a ființa prin simplitate. Pe cărarea minunată nimic nu se urmărește. Scopul drept sine habotnic, oglindirea îl nimicește. Fericirea, frumusețea și iubirea creatoare izvorăsc din profunzime, ca o binecuvântare.